Referitor la pilda cu cele 10 fecioare. Acum, e adevărat, mai puțin contează exact data, că oricum nu știm și trebuie să fim mereu gata. Problema cea mai mare este că, în general, oamenii nechipzuiți se consideră chipzuiți. Nimeni care este nechipzuit nu crede că este nechipzuit pentru că n-ar mai fi nechipzuit. Exact. Exact. Acum, totuși, pe de altă parte, Domnul Iisus spune că la sfârșitul vremurilor va împărți la stânga și la dreapta oile și caprele și va spune, bine ați venit, binecuvântații Tatălui, pe de o parte, pe de altă parte, plecați de aici că nu v-am cunoscut niciodată celor de la stânga. Dar ei spun, păi cum, Doamne, n-am prorocit noi numele Tău, n-am făcut noi minuni în numele Tău, n-am făcut noi Ta numele Tău. Și acum, de unde știm noi că suntem sau nu chipzuiți? Întrebare bună. Există câteva principii biblice, un test litmus, dumneavoastră sunteți medic și știți exact ce înseamnă în biochimie testul acela litmus, care ți arăta diferența dintre a fi bazic sau acid. Există așa ceva în cuvântul lui Dumnezeu? Da. Noi trebuie să avem un caracter care să manifeste rod cuprins într-un standard. Avem niște standarde. Așa cum în medicină, de exemplu, când omul are temperatură, ceva e neregulă. Nu poți să spui că omul face temperatură așa din senin. Dumnezeu ăsta face temperatură așa, face 40 de grade așa, în mod natural. Ceva se întâmplă. Și când vezi 40 de grade, zici, a depășit standardul. Ceva e aici. Și încep și investighezi și vezi ce se întâmplă. Avem vreun standard în cuvântul lui Dumnezeu? Da. Fapte ale credinței. De exemplu, Satana crede că există Dumnezeu. Dacă vă vine să credeți sau nu, el crede. Asta ne și spune. Dumnezeu? Păi vă amăgește. El nu spune că nu există. El încearcă să amăgească. El nu se încrede în Dumnezeu. Pentru că atunci când te încrezi în cineva, tu faci un set, produci un set de activități și de acțiuni și de, în consecință, de gânduri, de mentalitate, în acord cu voia acelui cineva. Avem pe undeva descris în Biblie. Da. Rodul luminii, adică acelui care este, culmea, se potrivește perfect în descrierea textului, rodul luminii, rodul celor chipzuiți, rodul celor care au candelele aprinse, să în orice bunătate, nu fapte bune. Știți că există o diferență, soră, între o faptă bună? Necuratul e specialist în a face fapte bune. Poate că unii ziceți, ce vrea să zică pastorul acesta? Necuratul este specialist în fapte bune ca să amăgească pe alții. Necuratul nu vine cu furculița în mână, cu niște coarne cât bourul, cu nu știu ce coadă și copite cum îl încearcă. Pentru că eu am zis-o și la conferință și a început să izbucnească sala în răz, vă rog să nu izbucniți și voi. Nici dracii nu o să-l urmeze pe necuratul șef dacă o să-l vadă atât de urât. Ei o să meargă, și mai ales că Biblia îl descrie ca fiind lumină, un înger de lumină, se va camufla într-o frumusețe deosebită. Noi trebuie să avem fapte ale bunătății, pentru că bunătatea e o sursă. Satana nu poate să fie sursă de bunătate. Imită faptele bune, dar le face din răutate. Ca să te ducă de nas spre iad, prima dată, știi, ca aceia care vând droguri, prima dată ți le dau pe gratis. Prima dată, a doua oară, a treia oară, după aceea zice, domnule, de aici înainte 10 lei. Începe să te taxeze când el știe că deja intervine dependența. Noi trebuie să avem fapte ale bunătății. Mai mult. Dumnezeu calibrează lucrurile acestea. Când faci fapte ale bunătății, ai putea spune tu, înseamnă că le pot face în orice condiții. Pentru că eu, din dorința mea de a-i salva pe ceilalți, vreau să mă dedic și să mă jertfesc lor. Și sunt mulți oameni care pleacă în misiuni, care pleacă să se jertfească pentru alții. Dar bunătatea lor nu e calibrată în dreptate. Faptele bunătății, dreptății, unii oameni însă au o dreptate nesăbuită, necalibrată, pentru că ea trebuie cablată în adevăr. Dreptate, în bunătate, dreptate și adevăr. Și închei spunându-vă că Dumnezeu a promis omului că îl mântuiește prin har, prin credință, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. E vorba aici de faptele legii,
adică nu poți să-ți plătești cumva mântuirea, dar El a pregătit mai dinainte faptele bunătății în care noi trebuie să umblăm. De unde știm că nu suntem oameni nechipzuiți? Pentru că ne implicăm activ, voluntar, gata să ne sacrificăm și faptele noastre sunt ale bunătății, o bunătate în dreptate, iar dreptatea aceasta este în adevăr, nu în dreptatea cioplită de mine într-un fel sau cioplită de tine într-un fel. Este dreptatea lui Dumnezeu. Aia nu ne va lăsa să fim nici leneși, nici neroditori. Vă felicit că e o întrebare fantastic de bună.